Filmați și această camionetă de la Ferrari. Domnul profesor, filmați-vă și cartea de engleză. E bună și la ceva. Alumez. Ok, vă rog frumos să fiți atenți un pic. Alexandru, de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență, am efectuat un exercițiu de protecție, evacuare și intervenție în caz de cutremur urmat de incendiu. Pentru partea de cutremur ați avut ca atribuții să vă protejați elevii sub bănci, profesorii în cadrul de la ușă și să faceți apoi evacuarea după încetarea mișcării seismice și după ce ne-am asigurat că traseele de evacuare și clasa nu prezintă pericole. După aceea, colegii noștri de la Serviciul Voluntar au intervenit pentru stingerea unui incendiu care a apărut în urma cutremurului. Vă rog să-i prezentați pe colegii de informație. Pietraru Dăntan și Stoianov Antaltic. Vă rog să le mulțumim totuși la colegii la Serviciul Voluntar, chiar dacă sunt condiții dificile economice, totuși reușesc să facă față și sunt primii care vin în sprijinul dumneavoastră dacă se duce vreun incendiu sau alte situații de urgență pe raza comunei. Vă mulțumim, da? Hei, hei! Această economică sunt o formație mai restrânsă, dar ce este exercițiu, dar într-o situație reală, așa cum am văzut din rapoartele de intervenție, sunt în număr suficient să se prezinte. Oricum, le mulțumim și sperăm și pe viitor să fie alături de noi și de dumneavoastră, atât pentru preîntâmpinarea producerilor situații de urgență, dar și pentru intervenție. Vă mulțumim! Mulțumim și noi! Stai acolo! Deci, atenție! Ca reguli de comportare, dacă în caz de cutremur se face adăpostirea, așa cum s-a spus, în caz de incendiu s-ar face direct evacuarea la sesizarea lui. Primii care sunt cei care trebuie să intervină în caz de incendiu sunt cadre didactice. Acum voi ca elevi sunteți elevi mai mari, dar, în primul rând, personalul de pe locul de muncă este considerat cadrul didactic. Deci dâncii trebuie să știe cum să intervină. Iar în cazul unui incendiu, cu acesta facem demonstrație. Da. În cazul unui început de incendiu, mijloacele de primă intervenție sunt stingătoare. Da? Cadrele, atenți! Dacă noi suntem primi, Petre, e șeful. Totdeauna boss. Stingătoarele și acestea sunt alese în funcție de caracteristicile materialelor combustibile, cum e aceea bucată de bancă, da? Acestea sunt stingătoare cu pulbere și dioxid de carbon, da? Le folosim pentru stingerea materialelor combustibile solide. Și sunt bune și pentru sala de CDI, unde sunt mijloace electrice, da? Sunt calculatoare sub tensiune și pot fi utilizate. Cele mai bune ar fi totuși cu azot, pentru că acestea rămân pulberile de pe ele. Dar să zicem de ce este format. E format din această butelie metalică, care conține în interiorul agent de stingere, o pulbere stingătoare, da? Florex se numește. Este ca o putră fină, ca un praf de cretă, dacă doriți. Se depune pe partea interioară a acestui tub. În interior mai avem un cilindru cu dioxid de carbon. Este un gaz care are menirea de a antrena această substanță stingătoare în momentul în care apăsăm această clapetă. Da? Se combină cele două substanțe, se creează un amestec de stingere între gazul respectiv și substanța stingătoare și va fi refulat cu acest tub de refulare, da? Pe materialul care arde. Un tablou de deasupra se acționează cu acest stingător direct pe obiectul care a luat foc. În exterior vom ține cont și de factorii atmosferici. Da? Dacă vântul bate în direcția opusă, acționăm de pe direcția care bate vântul. Dacă bate spre noi, ne poziționăm astfel încât flăcările să nu
să nu ne ardă, dar și pulberea să nu vină pe noi, da? Să nu este eficientă. Și se pulverizează la baza focarului. Acum o să rog cadre didactice să venim în partea aceea, să nu murdărim elevii și să facem câteva încercări, da? Să vedem cum funcționează, ca să nu avem rețineri în caz de ceva. Haideți, Am rupt eu da? sigiliul, da. Dar acum oricum nu o să folosim pe ăsta, că am înțeles că mai aveți care sunt expirate, dar nu contează. Acum mai bine e că îl puneți la loc. Nu, neexpirat. Da, deci se scoate sigilul respectiv, se scoate această siguranță și se acționează cu clapeta. Se ține de furtun pe direcția focarului de incendiu și se dă la baza acestea. Stați să vină cu unul care... Trebuie să faci așa tot timpul, să dai... Da? Se trage sija. Da, lăsați catalogul. Dar lasă catalogul la cineva. Să nu stați, să nu-l... Așa, cățel. Mai lăsați cu colegi. Mai dați la colegi. Mai dați la colegi. Hai, și dă un pic și pe ei, la unul așa. Lasă la cine nu... Hai, Vasi. Hai. Ține catalogul. Baza focarului. Haideți-o, doamnă, cine dorește? Hai, doamnă, doamna Bușoană. Apasă ca lumea! Bun, destul. După cum știți, orice urgență se anunță la 112. Sunt foarte multe Dragă, haideți, gata, vă rog. Sunt apeluri care le primim la 112 care sunt false, deci vă rog frumos să fim atenți la acest număr, anunțăm numai atunci când este o situație reală. Ce se poate întâmpla? Dacă sunăm ca să ne distrăm sau din rea voință, în momentul când sunăm și trimitem degeaba o, una, două autospeciale de intervenție cu forțele respective într-un loc în care nu s-a întâmplat nimic, în același timp poate să ne sune cineva care chiar are nevoie și din cauza faptului că nu avem forțe suficiente, pentru că nici noi nu avem forțe nelimitate, persoane care sunt în pericol, de exemplu, i-a luat la un om casa foc, membrii de familie sunt în interior și nu avem forțe suficiente să limităm incendiul și să putem face evacuarea celor care sunt în interior și nu s-au putut evacua sigur, că poate să fie fum, lumea e dezorientată. Portat foarte bine, vă mulțumesc și sperăm să ne întâlnim tot astfel de exerciții și să nu fie situație reală. Vă mulțumesc! Și mulțumim!